Primăria, deci, reiterăm. Astăzi, uite, iau ciocolată. E luată din cerșală. Ce bună. Primăria e plină de muiști și muiste. Secrecrețe. Secrecrețe. De la istețe. Uite, eu să zicem. De la care se frizesc așa. Nu, n-ai voie. Făchi, ce n-au voie? N-ai fotografii. Făchi, de ce? La la mama ta. Doamna, vă rog, n-am făcut așa. Am cam nervos, dar m-am țineam. Lăsați-mă să stau pe scaun, că mi-e lene. Ce lene? Mi-e lene să stau între lemne, într-un coșciug. De ce? De la... că vine să te fug. Da. Dar oricum, acum nu ziceam. Zis, da, ceva. Stai că chem ofițerul. Deci, bă, asta sunt bapula. În gândul meu, când trecea își dă gânduri în cap. Bă, eu cred că asta este Iosefina. Nu e chiar Iosefina, așa zicea ăia. Se fute cu ofițerul. Și eu sunt Napoleon. Și îl cheamă. Dar știi cum îl cheamă pe ofițerul? Doar ofițerul. Păi sunt mulți ofițeri. Deci fata are o gură bogată. Nu, n-are bani, dar are gura bogată. Bă, ceva. Și are motive. De cum? De ceva. Chem ofițerul! Cine-i făcuse nimic? Eu doar i-am cerut. Vă rog, spuneți un proces verbal că am depus astea. Bine? Deci tu ești primăria care nu poți să conlucrezi cu tribunalul să chem dosarul. Eu ți-aș putea scrie acolo, prin reprezentantul tău legal, că eu cred că era o injuristă, am văzut mai pis de acolo, o injuristă de aia care o învățam eu cum trebuie să fie. Și mai era o injuristă care, la început, credeam că fac treabă cu ea, a zis că nu e păcăneală. Nu păcăneală. Că ăla zicea, pupața-și pula ta, Doamne. Nu e păcăleală când primesc buletinul. Nu e păcăleală. Îl primesc. Ce o să primesc? Poate îmi vine ceva cu te iubesc. Și eu îi zic, primăria, știi ceva? Eu n-am votat niciodată la locale. Tu mergi mai până locale, fată. Și fuțâși pula pe WC-uri. Ești WC public. De-aia nu mai pui tu WC-uri publice peste tot. De ce? Că ești virgină. Și credincioasă. Wow. Ce ești? Ce-mi face primăria mie? Cred că sunt unul dintr-o mie. O mie. Așa. Uite primăria, tot din cerșeală original. Aici scrie ceva cu... nu zic cu ce scrie. Nu scrie cu cucu. Nimeni... eu am scris odată cu pula mea. Am făcut și picturi. Dar primăria pe tine nu te input. Nu te
aprob, nu te provoc, nu te coc, nu te perpelesc, dar pe tine te iubesc.